Salutare lume, eu sunt Marius, alături de Miță. Da, adică de Panda Hero. Bă, dar tu unde ești? Făcacioara. Eu sunt în pomi. Așa. Am Și- zis că o să facem o serie de Minecraft. Da, vanila. Normală. Fără moduri, fără Nimic. hackeri, fără nimic. Da. Și ne-a spawnat pe o insulă. Da? Deci să nu omori niciun porc. Deci la... Pe- Bine, o să acum fac- merge perfect, știi? Deci stai... Parcur nebun. Uite, Miță, te pe la mine. Adică Dacă- Panda Hero. Așa vreau să zice. Eu îi zic Miță, că... Prietenii. Da. Pe la Mariusică. Ăsta cu contul premium. Like a boss. Bă, de la Marcus. Da, eu le iau ca pe un Marius. Ce un porc. Cred că e a 5-a oară când zic asta de când am canalul. Așa. Avem Am zis să filmez fără texture page. Acum zici ce vrei să zici. Avem amândoi câte un canal. Da. Marius Place și Panda Hero. Revolution. Deci, uite Panda aici. Hero Place. Deci, auzi? Aici nivelăm și facem casă. Faci ce vrei. Faci casa Auzi? Miță, uite de puțin. Panda, uite de puțin. Intrăm în, Filmă cum vrei tu. intrăm în muntele ăla? Bună idee. Dacă vrei, hai. Hai că intrăm. Pe aici pe undeva și punem scări și vedem. Acolo jos să nivel... Nu mai omor, nu mai omor. Bine. Facem de la și o să-i mulțim. Până Că facem noi rost după aceea nu mai facem. să omorâm zombie să ne dea Ai luat seplinguri. Uite-le aici. Nu. Le-am luat eu. Că știu că avem destui pom, dar o să îi defrișăm. Aoleu, doamne. Mama, am găsit numele la serie. Ce nu eu? Deci Mine- Minecraft pe insulele Virgine. Adică suntem pe o insulă și mai e și în partea o insulă, dacă m-am uitat eu bine. Da, să nu mă uit acum iar. Aia, Da, hai. uite, mai e o insulă acolo. Și aia e de nisip. Și aia e insula africană. Da. Imaginația. Prea deșteaptă și prea zeilică. Bă. Deci, What's going up? Să băgăm aici asta. nu am făcut asta. Facem un târnăcop de lemn. De lemn. A intrat aici, ai bun așa. Eu iau Și- copaci. Ne trebuie Vreau copaci. vreau să văd cât de mare e asta. Până cât putem să ne ducem tot așa. Bun. Avem loc. Așa, până aici, nu? Nu. Wow. Să nu cadă nisip peste noi, stăm mai... Da, și până aici. Să vedem. O să punem înapoi sendul. Dar întâi să vedem. Hai să vedem. Da, am Să făcut vedem. un chest pe la intrare. Așa, deci... Avem loc. N-am ce să zic. Ne mai extinde stânga-dreapta. Bă, dar noi nu ne-am uitat la ceas. Hai cât am uitat. E și 45. Dar asta, eu ți-am spus înainte cum o să facem. Fine. Zici tu când o lucrăm. Da. Așa, bun. O să mutăm chesturile astea. Bă, deci noi avem 3 crafting table în acest moment. Ce? 3 crafting table în acest moment. Avem. Păi da. Nu ducem lipsă de nimic. Decât de un furnal. Am. Pune-l și tu aici. De ce îl pui acolo? Acolo l-am pus la că nu știam că o pus să pui aici, că eu vreau să-l fac, intrăm direct în casă. Păi las că... Eu încep să nivelez aici pentru fermă. Bă, mă, să o copăcesc. Da. Ai și tu un cobblestone. Cobblestone n-am deloc să moară. Stai că mai iau eu unul. Doamnelor. Opa.
E de aici. Ce dai cobblestone? Fă-ți de la. Topor? Da. Ah. Ah, Mai fă și mie, fă și mie unul. Bine. Dacă se sparge, ia la tine și dacă se sparge ăla. Deci, să-ți fac ție unul. Nu, fă ție unul și dacă se sparge al tău ăla, ceea ce nu cred, îl folosești pe al meu. Ok, mă duc și la vânătoare dacă e. Să vână multe cărpioare. Să iei lemn, că ne trebuie aici. Da. Alb. E toate. Nu contează că gardul iese de la UC, orice lemn ai folosi. Da. Deci, practic, bă, n-am clonfish, nu? Nu. Să vedem așa. Opa. Da, și ce să vă mai spun eu? Bă, mă bazez pe tine. Uh, Bă, ăla e lup? Am găsit un lup. Bun. Așteptăm seara și ne facem și câine de pază. Grivei! Oh, bă, când am făcut episodul 1 din seria mea singur, să știi că am căutat un câine, bă, erau mai mulți parcă și am adunat toate și nu mai am găsit acolo. Mai bine Da, stai puțin să mă să-l dau băgăm pe... într-o groapă. Recomandat pe busică. Aia, eu nu, asta. Mi-apare alea în colț că să dă unul. Pe online, pe busi, pe plecat. Să dă pe toate panoramele și mă nervează. Așa te-ai dat și tu, Adriane. M-a dat pe busi. Busi, pussy and the pussy. Busi and the pussy sau ceva gen. Vorbești. Deci, eu cred că ne ajunge asta aici. Perfect, mă. Opa, am o idee. Ai și tu niște lemn. Da, normal, că am fost la copăcit. Și că... Give me. Give sau give. A, da, Oh my și... God. Stai puțin, vreau să mai deschid încă o nouă serie, da. O să am 4 serii. Și nu știu cum mă descurc, dar 4 serii de... de toate. De 3 de Minecraft, deci am una Hunger Games, una Mini Games care nu o să Știi că acum îmi sună telefonul și eu îl ignor. L-auzi? Nu. Ce bine. O să Bă, dar nu, eu l-aud. deci stai, aia de Mini Games, nu o să postez zilnic sau ceva de genul. Mamă, oprește-te, mai podat. Aoleu! Taci mă, ca să mă gândesc aici. O să pun, nu știu, la 2-3 zile, ceva de genul ăsta. Și da, vreau să încep o serie Stamp pe România Roleplay. Pentru că am un cont și... Și cu mine. Da. Dacă îți faci cont. Bă, dar asta nu se mai oprește, să mor eu. Aia, dăm lemnul. Cred că voi răspunde. Hai, ești acasă. Ia lemn. Bun așa. Începe să-mi iau în viață. Hai bă că eu răspund. Ferebe. Scuzați. My God. What's going on? Vedem cum facem. Și nu mai avem. Uite aici. Cred că s-a stricat telefonul și că răspunde sau... Ceva genul ăsta? Da, dar n-avea cum să sune atât de mult. Bă, deci, hai să facem undeva intrarea... Nu, că arată urât. Dă-te. Așa. Intrarea o să fie ceva gen 40, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, așa, ca să avem niște. Cream că facem cu asta. Facem un munte. Ajunge asta la porci, da? Da. Treaba e că știi. Bine ce și frumos. Bă, dacă găsim... Bă, hai că am zis că... Ai niște cobblestone? Sau iau eu? Nu, ia tu, da, stai. Intră în dreapta, Nu acolo, uite ceva pe aici.
să facem o cameră sau ceva genul. Și fă și tu pe acolo, știi tu. Știi că am mai făcut casă atunci. Că spalna tu enderi. Știi cărmeni. Da. Mai ai jumătate de viață. Am blocat. Îmi dai și mie ăla al meu? Ce, mă? Vezi că dă porc în tine. Da, mă, da. Tu ești porcul. Porcule. Nu dar mine, nu dacă mai ai jumătate de inimă. Bă, nu dacă îmi sare itemele. Ce, mă? Îți dau un rost bruș. Dă-mi înapoi. Habar n-ai ce înseamnă. Rose buș. E de aia, mă, buruiană de rose. Trandafir. Rose. Bureană Roz. de rose. Da, e buruiană de trandafir. Bă, Ana Maria Buruiană. a meu. Bă, dar nu mai am mâncare. Bă, ciorditorule. Bă, dar uite, știi cât mai am, deci mai ai jumătate de inimă și de 0 la hangar. Bine, hai mă la vânătoare. Să fugi, Mița, fugi. Nu mă văd. Bă, omul îi zice, dar nu el, Batman, mersi pentru ăsta. Era să zic că e Pigman ăsta. Cum se vede? Ce faci? Deci fii atent. Deci o iei așa în față, vezi? Nu mai arată frumos acum. Hai, mă, așa. Mi-e frică să nu-mi iau. Da, și că eu mă duc după cuțul. Hai, mă, du-te, am lemn, ca să fac intrare aici. Asta nu. Hai, bă, că am băgat un pic de ăsta, ca să nu iasă. Vreau pe Vasile. Hai, mă, ca să nu iasă. Witcher, 2 Witcher. Dai, după... 2 Witcher, Helmi. Filmez, da? Da. Așa. Hai, mă, că eu vreau aici. Nu mai scap de ei, nu mai scap de ei, n-am cum să scap de ei. Ajutor. Bă, la mine nu-i aduce, că eu să mor direct. Bă, mă, sunt 2. Eu am băgat, da, și eu tot 2 porci am băgat aici. Bă, mă prinde. Da, ți-a dat Mă, smack, muce repede, noaptă. ți-a dat smack, da? Bă, unde fugi, bă, nu fugi, mă, nici. Stai, mă. Stai, mă. Da, mă, că până-i bag eu pe ăștia, au ieșit amândoi. Bă, Hai mai taci, repede. mă. Uite-i, mă, uite-i. Îi văd. Îi filmez, îi văd, 2 Witcher. Și mie trebuie lemn, dar eu nu filmez. Nu filmezi, mă? Ba da, Bă, unde ești? acasă. Bă, vezi că vine un zombie, vrei să arăt Witcher? Nu, mă, eu vreau să-mi arăți cum omor zombiul ăsta, că vine! E după casă. Mori. Dai și mie niște lemn. Poate. Mi-a dat morcov, perfect! Perfect, ia și bagă-i, că am făcut și o poartă. Dar vezi să nu le dai mâncare lor. Bă, mi-e frică de... Bă, vin Witcherii, bă, și creeperii! Bă, haide să ne astupăm în pământ, cel mai bine. Da, îmi dai morcovul, te rog? Morcovelul. Da, morcovelul. Dă-mi morcovelul. Bă, să nu vină creeperii, poate Dai vină... Da, mă, morcovelul. Nu dai mine, că mor. După... Bă, nu! Mori după morcovel. Bă, vine creeperii! Creeperul. Și porcul, na! Și porcul vine. Să-ți arăt Witcher. Sunt 2. Frumos. Nu o să mai vină după mine. Hai, urcă. Asta nu mai vine. Nu, Daniel, că fâsie. Fuse. Hai să-ți arăt Witcher, vino. Miță, vezi că s-o urcă. N-are pe unde. Bă, stai că ăsta cotă. Mița vine. Pocule! Te spun mami! Mor, mă, rasa, mă. Opa, scuzați-mă. Uite-l. Stai puțin să fac pe aici. Unde? Bă, au dispărut. Uite-l, mă, ăla în apă și mai era unul. Eu! Știi unde era? Țigănie de omenie, bă! Ia, vrei un sen? Ia, Se băgă-ți-l vede. în cur. Ia vino. Știi că eu mai am jumătate de inimă, n-am cum să fac bed. Uite, vine după mine ăla. Da, și porcul vine după mine. Hai, porcule, vină cu. Uite, 2 zombi. Aici am găsit pe ambii. Bă, vezi că e un Bă, spider. bă. Ce? Mamă, 3 porci după mine. Hai, mă, intrați aici. Eu cred că o să mor, bă, și cad itemele în apă. Deci eu nu vă dau, să mor dacă vă dau. Bă, deci dacă nu intră ăla, nu. Deci ție dau dacă intră ăla. Am intri. Da, mă, ție. O, fac. Mamă, vine pitic de la de zombi. LOL. Ce bine.
unde-i casa? Bă, sper că n-a făcut morcovelul, că l-a bubuit. Bă, eu sper... Bă, vine, mi-a spart aici totul. IMS0, da. Bă, mi-a spart aici totul, bă, nu! Face bum! Ștecherman! Și Prea bestial. King cu vai, încheiem episodul 2 care este filmat în episodul 1, dar nu contează. Episodul... Vă pup, pa! Da, bă, nu mai da!